Where is your car? Ai mașină? Păi am mașina lui Ghimbir, nu? N-am vrut, o lăsăm așa, da? Te pup. Da, da, salut, salut, te pup. Te pup, n-am vrut. Frate, ce vede? Da. Vezi că a intrat și mine, frate. N-am intrat în tine, n-am intrat, doar în băiatul ăla. Ai auzit? Da, frate, mă auzi? În tine n-am intrat. N-am intrat în tine. Dă-te jos, dă-te jos. Dă-te jos. Dă-te jos mai repede, dați-vă jos ambii, hai. Gata, frate, calm. Urcă-te la volan, Lefea, urcă-te la volan, Lefea, rapid, hai. Vezi că ai arma pe capul tău. Hai, vezi că ai arma pe tine. Urcă, urcă la R7, urcă la R7 rapid. Urcă rapid, La urcă volan? rapid. Da, mișcă-te, mișcă-te, mișcă-te. Stai pe loc. Dă-i Unde? În față? și eu tot acum. Dă-i, ți-am pus pe GPS. Fă stânga aici. Dă-i. Fă stânga. Dă-i tot în față. Stânga aici, stânga. Da. Dă-i. Ține drum, dă-i. Mai încet să nu luăm astea, domnișoară. Nu luăm nimica. Dă-i Am- acum, adică... Am permis de profesionist. Oh, stânga aici. Mă țin după GPS? Da, da. Ok. Aici, dreapta. Stai că-l văzui târziu. E ok. Imediat, mă așteaptă. Acum sunt la benzinărie. Fă stânga și ține drumul până zic. Ai ajuns, bă, deja? Te oprești fix în spatele lui. Oprește-te. Da, bă, Uite nu, jos. de fapt, da. Pune-te jos. Stai cu spatele. Bagă pistolul în buzunar. Pa, futui. Iartă-mă. Să nu E nimic ok, de e jos. Dar nu știu de ce tot îmi faci așa. Ce Iartă-mă. pistolul la Aruncă foaie? pe 50, te rog, pe jos. Telefonul, Ok. GoPro. Deci ce ai să-ți Telefon, arunc? stație pe 50, bodycam. Stai să-ți dau și asta acum. 2 secunde, că e Vine mașina. dreasta mare. Să ne mișcăm, vă rog frumos, domnișoară. Iartă-mă, dar dacă Da. ai văzut ce am la mine... Că nu-l văd. Să mă bată tata dacă îl văd. Și babele și pe 50. Aruncă repede pe jos. Și GoPro. Și niște ape și niște kebaburi și gata. Așa. Bun, spor. Și GoPro. Și ăla. Da. GoPro și da, sunt bine. Poftim.
Spor. Ceau. Nu mai zic nimica. Mi-au cacat pe hainele lor. Hai să mergem încă. Ai luat telefon de jos cumva? N-am luat niciun telefon, am luat kebabul, că Ah, mi-a cerut kebab. nu pot să cred. Aoleo, și pula, că nu mai am nici armă, nici gloanțe. Lasă, pe alea facem rost.